Ești iritat, anxios, neliniștit, ai o inflamație oare în tot corpul, pielea flască și memoria îți joacă feste? Toate pot fi din lipsă de omega-3. Îți explic imediat despre ce este vorba, dăm 30 de secunde. Înainte, lasă-mi te rog un like și follow ca să rămâi alături de informațiile pe care urmează să le mai prezint. Omega-3 este esențial pentru creier, concentrare, stări emoționale echilibrate, curăță vasele de sânge de trigliceride și scade riscul de cheaguri cu accidente vasculare grave. Apoi, pentru partea de beauty, piele, păr, unghii, e implicat în tonusul general, poate ajuta în acne, dermatite sau piele sensibilă. Mușchii și articulațiile fără omega-3 sunt rigizi, dureroși, ajută la recuperarea după sport sau în perioadele cu efort prelungit. Scrie-mi, te rog, în comentarii dacă tu mereu ești iritat, nervos, anxios, cum tratezi stările astea? Contează foarte mult calitatea produsului din care îți iei tu omega-3. Trebuie să aibă un indice Totox mic, adică să nu fie rânced, oxidat. Vrem o concentrație mare de EPA și DHA per doză. Ele sunt componentele active ale omega-3. Dorim o puritate controlată, adică apele din care este pescuit acel pește să nu fie contaminate. Ai sus aici în bio, în descriere, un link unde poți să găsești mai multe informații despre un ulei de pește de calitate. Dacă ți-a fost cumva utilă această informație, te rog, salvează videoclipul pentru viitor și trimite-l către prietenii sau prietenele tale ca să aibă și ele informațiile.